slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Ca să mergem mai departe, azi și probabil mâine, aș vrea să ne uităm la un fenomen despre care Biblia ne vorbește, ne atenționează și totuși poate care nu luăm timp să analizăm, să ne analizăm și să vedem dacă nu am căzut și noi în acea capcană. Fenomenul despre care vorbesc este a fi înșelat. A fi înșelat. Scriptura zice să nu vă înșele nimeni. Biblia, unul din nume care dă adversarul nostru este cel care înșală tot pământul. Iar o înșelăciune perfectă e atunci când cel înșelat nu are niciun gram de întrebări și crede înșelăciunea 100%. Aș vrea să-ți spun că poți să fii copil al lui Dumnezeu, poți să fii mântuit și să fii înșelat. Că dacă a fi mântuit garantează că nu ești înșelat, Biblia nu ar veni cu multe îndemnuri, vegheați, să nu vă înșele nimeni și așa mai departe. Da? Dar înșelăciunea perfectă, cel experimentat în înșelăciune, înșală oamenii și ei nici nu-și dă seama. O înșelăciune a Satanului, de exemplu, este să facă să creadă unii copii al lui Dumnezeu, apoi tu ești copil al lui Dumnezeu, cei din lume îi înșală Satana. Tu ești fiul al luminii, n-ai cum să fii înșelat de el. Sigur? E sigur de asta? Dar hai să mă duc la un text. Pentru că vorbim despre ungerea care învață. Vorbim de Duhul Sfânt. Și cred în acest, când vorbim de persoana lui, cred că sunt multe lucruri neadevărate care au fost propovăduite de dușmanul cu un scop bine stabilit. În loc ca cuvântul sau persoana, când zicem Duhul Sfânt, să fie un motiv de bucurie, de sărbătoare, printre copiii lui Dumnezeu a devenit un motiv de crispare. A trebuit să te întrebi de ce oare? Oare asta a fost planul Domnului Iisus? Ce zice Domnul Iisus? Vă este mai de folos să mă duc decât să rămân cu voi. Vă este mai de folos să plec. Asta este Mântuitorul nostru care spune la ucenici. Vă spun că este pentru voi, este mai bine, este mai de folos, este mult mai extraordinar. O să fie mult mai bine pentru voi să plec ca să vină El. Și care este acel El? Duhul Sfânt. Și printre copiii Dumnezeu azi e un motiv de crispare, de ceartă. Unii chiar preferă, ok, hai să vorbim de mântuire, să vorbim de cer, să vorbim de rai, de iad. Dar nu să vorbim de subiectul ăsta, că ne certăm. Ceea ce trebuia să ne unească a devenit subiect de dezbinare. Tu crezi că asta a fost gândul Domnului Iisus? Nu. Și atunci ce s-a întâmplat?
Pe se întâmpla timp ce oamenii dormeau. A venit cineva și a plantat alte lucruri, cum zice pildă. Dar azi ceea ce vreau să-ți arăt e adevărul următor. Relația ta cu Dumnezeu este limitată, se desfășoară în ceea ce crezi tu despre Dumnezeu. Dar pentru a ilustra asta o să mă duc în Scriptură, să citesc în cartea Împărat, 2 Împărat, Biblia zice așa. Hai să citești de la versetul 9, poți să citești tot capitolul pentru mai multă înțelegere dacă nu ai citit acest episod din Scriptură. Împăratul lui Israel, împăratul lui Iuda și împăratul Edomului au plecat și după un drum de 7 zile n-au avut apă pentru știre și pentru vitele care veneau după ea. Sunt 3 împărați care au mers la război. După 7 zile de drum, n-au găsit apă. Deci prima zi au zis avem nevoie de apă, n-au găsit. A doua zi, hai să căutăm, n-au găsit. Hai să vedem acolo. A treia zi, a patra, o săptămână întreagă, au căutat apă, n-au găsit. N-au avut apă pentru o știre, pentru amata, și pentru vitele care veneau după ea. N-au găsit apă. Deci au avut o problemă, au căutat să o rezolve, adică să găsească apă. Nu au găsit rezolvare. Asta e contextul, asta este situația. Bun. Ce se întâmplă acum? Biblia zice așa, atunci, sunt 3 împărați, da? Sunt exact în același situație. Văd exact același problem. Și unul se grăbește să vorbească primul. Ca să spună prostii. Versetul 9. Împăratul lui Israel, versetul 10, pardon. Atunci împăratul lui Israel a zis, vai, Domnul, în gura lui este Domnul, da? E un creștin bun, în gura lui este Domnul. E o frază, e o declarație duhovnicească. Că Domnul e implicat. Da? El implică pe Domnul. Domnul a chemat pe acești 3 împărați ca să-i dea în mâinile Moabului. Ok, ceea ce poate nu vezi este că această atitudine împăratului Israel e mai respidit decât COVID în vremea COVID-ului. Printre ceea ce se numește creștinătate. Îți voi dovedi asta. Dacă este subînțeles a ceea ce împăratul Israel spune aici. Zice, vai, Domnul. Nu zice, poate, uite, e seceta, poate anul ăsta n-a plouat, poate e meteo, poate, nu. Sau da vină pe nu, zice, Domnul a chemat pe acest 3 împărați ca să-i dea în mâinile Moabului. Și vaiul care zice când începe să vorbească, zice vai, este că el e convins 100% de ce zice. E convins. Zice, vai, Domnul ne-a dus aici ca să fim bătuți de dușmanii noștri. Cu alte cuvinte, de fapt, hai să folosesc o expresie care probabil o cunoști mai bine.
Împăratul Israel zice de fapt, e voia lui Dumnezeu că nu găsim apă. Pentru că de fapt planul lui Dumnezeu este să fim bătuți de dușmanii noștri. E voia lui Dumnezeu că n-am găsit apă. Domnul a adus pe împărat ca să fie dat. Fraza lui e duhovnicească, între ghilimele, adică îl implică pe Domnul. Uite, Domnul, nimic nu se întâmplă fără să vrea Domnul. Deci dacă 7 zile n-am găsit apă, care e planul? Domnul vrea să ne dea. E voia lui Dumnezeu că nu am găsit apă. Domnul vrea să ne dea în mâinile dușmanilor noștri. Dar și care este problema cu ce spune împăratul lui Israel? Declarația lui e direct legat de inima lui și de cum vede Dumnezeu. Cum mulți copii lui Dumnezeu trec prin dificultăți prima dată. Cumva am greșit, cumva Dumnezeu îmi dă o lecție acum. Primul gând. Sau un copil al lui Dumnezeu este bolnav, nu se roagă pentru vindecare, dar mai întâi se gândește, cumva Dumnezeu mi-a dat asta cu un scop. Toate aceste gânduri, știi care este problema lor? Și care este greșeala mare? Este următoarea. Noi tragem concluzii în locul lui Dumnezeu, fără să întrebăm pe un Dumnezeu care este viu și vorbește. Aici e problema. Tragem concluziile noastre după cele 5 canale ale 5 simțuri. Analizăm. Deci, aici Domnul n-a vrut, aici, da? Bazat pe cele 5 simțuri. Și aici este greșeală. Dar uite, exact în același context, este împăratul, versetul 11, dar Iosafat a zis. Iată un alt om care se vede că are o altă legătură cu Dumnezeu, se vede că crede anumite lucruri despre Dumnezeu care împăratul Israel nu credea, dar ambii sunt împărați a poporului Dumnezeu, da? Împăratul Israel, împăratul Iuda, că s-au despărțit împărațiile. Dar se închină la același Dumnezeu. Dar în același situație unde zice, nu, e voia lui Dumnezeu să întâmple asta. Altul, mai înțelept, uite ce zice. Dar Iosafat a zis, nu este aici niciun proroc al Domnului prin care să putem întreba pe Domnul. Nu este aici un proroc al Domnului prin care să putem întreba pe Domnul. O abordare și o atitudine cu totul diferită. Deși amândouă cred în același Dumnezeu. Hai să mă opresc aici astăzi. Te las să gândești. Când nu găsești 7 zile, care este reacția ta? Ești un Ahab sau un Iosafat? Nu te grăbi să spui că ești Iosafat. Nu, fii sincer cu tine. Adică dacă te înșală diavolul, ok. Dar să te înșeli tu pe tine însuți. Nu, răspunde corect la această întrebare. Când nu găsești apa 7 zile, care este de obicei atitudinea ta? Gândurile care îți vin? Lucrurile care le mărturisești? Tind mai mult spre Ahab? Sau spre Iosafat? Mâine sau poi mâine, în funcție de cât timp o să-mi ia, îți voi arăta de ce sunt foarte puțini Iosafat astăzi. Majoritatea, ceea ce aud în creștinți de azi, sunt declarații de tip Ahab. Dar este un motiv.
Dar mă opresc aici astăzi. Dumnezeu să te binecuvinteze.